și Domnul Iisus vine. Ești pregătit să auzi chemarea Lui. Plângeți pe cei credincioși, va zice, care a făcut cu minunile Lui. Nu mai e mult și Domnul Iisus vine. Ești pregătit să auzi chemarea Lui. Plângeți pe cei credincioși, va zice, care a făcut cu minunile Lui. Mai este o speranță pentru tine, la cel ce-a suferit în Golgota. Cu tot premios harul și iertare, dă-ți viața în mâna lui Iisus. Mai este o speranță pentru tine, la cel ce-a suferit în Golgota. Cu tot premios harul și iertare, dă-ți viața în mâna lui Iisus. Slăvit să fie Domnul! Binecuvântat să fie numele Tău scump, Dumnezeu! Gloria să Te podobească, Domnul meu! Mare Dumnezeu avem, bun și milos și nu este nimic ca El. Încredințează-ți soarta în mâna Lui. Încrede-te în El, căci este bun. Durerea care o porți în viața ta mai este bun și El ți-o va lua. Încredințează-ți soarta în mâna Lui. Încrede-te în El, căci este bun. Durerea care o porți în viața ta mai e puțin și El ți-o va lua. Mai este o speranță pentru tine, la cel ce-a suferit în Golgota. Cu tot premios harul și iertare, dă-ți viața în mâna lui Iisus. Mai este o speranță pentru tine, la cel ce-a suferit în Golgota. Cu tot premios harul și iertare, dă-ți viața în mâna lui Iisus. Glorie ți Iisus, aleluia! Ce bine e cu Domnul pe căldare, dar și atunci când